Bun regăsit tuturor! Astăzi vorbim despre tunderea trandafirilor toamna, mai exact ce trebuie să facem toamna la trandafiri sau ce nu trebuie să facem. Urmăriți cu atenție pentru că greșind putem să facem daune destul de serioase trandafirilor. Atâta timp cât trandafirul este în vegetație, nu tăiem nimic la trandafiri. Până toamna târziu, când încep să cadă brumele, când frunzele cad singure, ceea ce vedem noi în grădină este partea exterioară, nu vedem ce este de desubt. Totdeauna partea de sus este echivalentă cu partea care este în pământ, cu rădăcinile. Dacă noi venim și tăiem, se face un dezechilibru, se stimulează rădăcinile pentru că sunt mult mai puternice decât partea exterioară, deci se stimulează rădăcinile, repornește vegetația și uitați ce se întâmplă. Făcând tăieturi înainte ca planta să intre în procesul de intrare în iarnă, deci va revegeta, va reîncepe ciclul de revegetare și nu este bine să se întâmple așa ceva în toamnă, pentru că va deschide toți mugurii. Odată deschiși mugurii vor îngheța cu venirea frigului, odată mugurii desfăcuți și înghețați, nu vor mai fi alți muguri. În primăvară nu vom mai avea de unde să pornească planta, de unde să facă alte ramuri. Lăsăm plantele mai bine până toamna târziu, când deja a pierdut toate frunzele, sau și mai bine să le tăiem în primăvară, înainte să iasă din iarnă plantele. Atunci vor fi pregătite, vor avea energie suficientă acumulată pe timpul toamnei și vor porni mult mai puternic, mult mai viguroase. Și dacă totuși decidem să facem în toamnă târziu tăieturile, aici am defrunzit un trandafir ca să vă explic cum se fac tăieturile, de unde se taie și care este tehnica cea mai bună pentru o înflorire cât mai abundantă la trandafir. După cum vedeți, aici au fost niște tăieturi în verde la acest nivel. Plantele s-au dezvoltat foarte mult. Vedeți cât de mult s-au dezvoltat? Plantele au nevoie de soare și de o ventilație foarte bună să nu se îmbolnăvească. Pentru a crea și în interior ventilație și să ajungă lumină și soare în interior, vom tăia ramurile care sunt în interior. În primul rând, tăiem ramurile mici, cele subțiri. Niciodată nu lăsăm ramuri subțiri. Tăiem dublurile, o lăsăm pe cea mai mare, care iese în exterior, pe cea mai groasă și cea mai viguroasă. Tăiem toate părțile uscate, curățăm bine planta. Aici vedeți, această ramură a crescut în interior, o eliminăm, facem curățenie, lăsăm 1 cm 2 de la bază. Din nou, această ramură este crescută în interior, în mod aotic, o eliminăm. Îi lăsăm 2-3 internoduri de la bază în sus, dăm posibilitatea să crească și alte ramuri în primăvară. Deci vedeți cum începe planta să arate cât mai bine, cât mai curată. Putem tăia și pe aceasta la 2-3 cm. Această ramură
care merge înspre interior o tăiem. Tăieturile întotdeauna le facem oblic, astfel încât apa să curgă înspre exteriorul mugurelui. Deci dacă avem în spate un mugure, să nu ajungă apa și umiditatea pe mugure. Toate ramurile subțiri le tăiem. De ce? Dintr-o ramură așa de subțire nu va ieși aproape nimic. Vor genera ramuri și mai subțirele de pe această ramură subțire. O eliminăm, dăm forță la celelalte care sunt ramuri principale. Aici am un exemplu clar. Dacă tăiem înainte de vreme, înainte de intrarea în iarnă, trandafirii, ce se pot întâmpla cu mugurii? Mugurele iese, se va usca din cauza frigului, va îngheța și se va usca din cauza frigului și de aici nu va mai ieși niciun mugure. Deci trebuie să protejăm mugurii netăind plantele înainte de vreme. După ce am făcut curățenie în interiorul plantei, venim și tăiem ramurile mai groase. Lăsăm 4-5 internoduri, 4-5 locuri unde au fost frunzele, acolo se găsesc și internozii. Mugurii care dau în exteriorul plantei, da? Deci care dau în exterior, îi lăsăm ca și muguri principali. Vom tăia deasupra mugurelui. În acest fel. Oblic. Deci dacă am aici mugurele, apa să curgă în partea cealaltă, să nu rămână umezeală, să facă strop de gheață chiar pe mugure. Și continuăm cu acest procedeu cu toate celelalte ramuri. Deci aici am un mugure care dă în exterior, îl tai oblic. Aici am un mugure care vine spre interior, deci trebuie să aleg unul de deasupra. Avem un altul aici. Controlăm și în partea cealaltă. Cei care au experiență văd imediat unde este mugurele. Deci cam așa trebuie să arate în grădinile noastre o plantă de trandafir curățată și tunsă corect. La trandafirii remontanți tăieturile sunt puțin diferite. În orice caz nu se fac în toamnă la remontanți, așteptăm până în primăvară. Lăsăm plantele să acumuleze energie cât mai multă și aceste tăieturi le vom face în primăvară, le vom face împreună, probabil într-un alt video tutorial. În această perioadă administrăm trandafirilor fosfatul de potasiu. La ce este bun fosfatul de potasiu? Lemnifică ramurile, lemnifică rădăcinile noi create în timpul anului, fixează toate elementele nutritive în rădăcini și în ramuri. Deci în această perioadă se folosește fosfatul de potasiu. Îl găsiți în centrele specializate, în florării, chiar și la Dedeman. Acestea au fost informațiile pentru acest moment, la începutul toamnei. Deci nu facem tăieturi în timpul toamnei, lăsăm plantele să-și facă un ciclu vegetativ complet, lăsăm să piardă toate frunzele, ori facem la începutul iernii, după ce a pierdut frunzele, facem tăieturile, ori cel mai bine așteptăm până în primăvară. Eu doar în primăvară tai trandafirii. Puteți să-mi lăsați un like, puteți să vă înscrieți și să ne revedem într-un alt video tutorial, poate la fel de informativ ca și acesta. Pe curând!